Te-ai urcat puțin pe mine? De la prima vedere m-aș urca. Hai să continuăm, Urechile alea, întrebările. Hai să continuăm. mi s-ar zbârli ca carne. Să continuăm. Când văd urechile alea. De asta m-am îndrăgostit de tine. Îl las pe Costică. Nu știu, îmi dă fior așa când îi văd urechile, îmi vine să săr peste el, îmi vine să îmi dau domnișoria la el, să uit frica când văd urechile lui Nițoiu. Aș uita frica, aș pune frișcă și șampanie să le ling pe urechile lui. Costică n-are urechile lui Nițoiu. Costică are urechile lui mici și nu mă satisface, dar urechile lui Nițoiu mă satisface, că sunt prea lungi. Ai fost vreodată invitată la vreo nuntă? Ea întreabă. Ai fost vreodată invitată la o nuntă? Nu, eu te vreau pe tine de bărbat. Ar fi mai bine, îl las pe Costică. Pe tine te vreau. Tu ești mai frumos ca Costică, dar urechile alea m-am îndrăgostit mai rău din cauza la